Bună dimineața! Am primit un stoc nou de telefoane. Hai să vă arăt ce am primit. Am primit tablete Ulefone, Armor Pad 4 Ultra și Armor Pad 3 Pro. Am primit și tabletă Blackview, Mega 2, endoscop Ulefone, mini PC-uri Blackview MB60, telefoane Ulefone, Armor 21, Power Armor 18, Armor 22, X12 Pro, kit de sunet Ulefone, telefon Doji Fire 6 Max, Unihertz Tank 3 Pro, Umidigi Gen 9, Unihertz Tank 2, Tank 3, Doji, Blade GT Ultra. Ce am mai primit? Doji Fire 6 Power, Doji F150. Asta e modelul Raptor. Doji S200 Plus, cu care o să revin într-un video următor. Ochitel VP32. Ce mai avem aici cu bot? Max 5. Blackview BV 6200 Plus. Blackview BV 5300 Plus. Mini PC Blackview MP200. Așa, și mai avem acolo Doji V40 Pro. Cei cu comenzi și precomenzi, fiți pe fază pentru că vă sună fetele noastre imediat.